și responsabilitățile fiecăruia pe linia asta și sperăm să fie de bun augur și... Știți că mai erau, dacă mai țineți minte, la orele de dirigenție, la orele 1-4, mai veneau polițiști și mai mergeți? Dacă îmi permiteți. Vă rog. Și în prezent, în urma protocolelor încheiate cu instituțiile de învățământ, începând de la grădiniță și până la licee inclusiv, noi procedăm în continuare la desfășurarea unor ore de educație rutieră, atât la orele de dirigenție, cât și în timpul cursurilor dumnealor, așa cum ne permite și nouă timpul și programul, pentru că nu putem să ne facem planuri dinainte, avem un grafic de respectat, dar oricând pot apărea anumite evenimente. Noi suntem în derularea acestor programe de educație rutieră, ne deplasăm aproape lunar la instituțiile de învățământ de pe raza municipiului Onești, dar și din comunele arondate, și desfășurăm ore de educație rutieră cu elevii de acolo, din școli. Le aducem la cunoștință faptul că dumnealor sunt și dumnealor participanți la trafic, au calitatea de pietoni și trebuie să țină cont de faptul că în momentul în care pătrund în spațiul rutier, în tronsonul rutier, au și ei un rol, sunt deja în desfășurarea acestui trafic. În spațiul respectiv. Da, știu că mai aveați, și ce am apreciat foarte mult ca jurnalist, aveați o zi în care un fel de porți deschise, în care am asistat la o astfel de acțiune, în care elevi de la liceu veneau și veneau la dumneavoastră în la începutul anului școlar în curs. Da. Chiar eu am primit elevi de la două clase de la școala Ghiță Mocanu. I-am condus prin sediul poliției municipiului, le-am prezentat fiecare compartiment, fiecare birou, unde ei au fost foarte încântați. La început au intrat mai timizi. Și eu când eram mică, ce vrei să te faci? Polițist? Da, și apoi chiar și-au dat drumul, cum se zice așa, s-au bucurat și la sfârșit i-am dus în curtea interioară, au văzut și câinii, polițiști, și câinii și mașinile, știu, am asistat. Arătat cum funcționează sirenele. Bineînțeles, la sfârșit am întrebat și câți vreți când o să toată clasa vrea să... Toți au ridicat mâna să facă polițiști. Acum, da, a fost ceva de moment. Știți, am provocat această întrebare ca să ne referim puțin și la latura umană a polițiștilor. Ați fost o prezență și sunteți o prezență agreabilă atât în studio cât și înainte, când am pregătit așa puțin emisiunea, și să ne referim la latura asta. Știu că este foarte greu să n-aud, că știu că n-ați luat prime, știu că anul trecut niciun polițist din județ nu, pentru că nu a meritat, nu a luat prime datorită fondurilor. Nu, anul trecut s-au luat. Anul trecut, dar anul ăsta da. Anul trecut s-au luat. Dar spuneți-mi, cum este? Haideți să descriem un pic munca de polițist, că știți, până la coadă omul sfințește locul și se spune, măi, omul potrivit la locul potrivit. Vă place ceea ce faceți? Nu o să spuneți că nu. Nu avem cum să spunem că nu, pentru că este meseria noastră. Și ați dorit-o. Ne-am dorit-o, ne-am ales-o, v-ați educat am studiat și ne-am educat în spiritul acestuia. Munca de polițist, să știți că este frumoasă. Munca de polițist este frumoasă, chiar și în momentele grele și urâte, între ghilimele, ale ei. Chiar și acum, când pe toate posturile de televiziune vedem ce se întâmplă. La urmă, suntem oameni și avem de-a face cu oameni. Dar să știți că, indiferent de toate condițiile, faptul că se dau sau nu se dau prime, că ni se dau toate drepturile bănești sau stelele sau funcțiile și gradele. Să știți că munca de poliție și munca de polițist în speță e ca oricare altă meserie. Fiecare și-o desfășoară așa cum are plăcerea de a munci în viață.
Se spune că Dumnezeu îți dă un har, îți dă un talent. Depinde de dacă depinde de poți fiecare în parte să și-l descopere și să profite de ceea ce îți dă Dumnezeu. Unii din noi am crezut că Dumnezeu ne-a adus pe lumea asta să ne facem polițiști. Da. Nouă ne face plăcere, muncim cu drag, de multe ori și trebuie să recunoaștem. Ne neglijăm și familiile, ne neglijăm copiii, soțiile. Da, sunteți de multe ori în editorialele mele, chiar m-am aplecat asupra celor în halate albe, polițiștilor, care până la urmă își lasă iubită, mamă, soție, copil și se duc acolo unde... Într-adevăr, neglijăm familiile, dar și familiile trebuie să ne înțeleagă pe noi și avem norocul că familiile chiar ne înțeleg meseria pe care ne-am ales-o. Știm că efortul nostru este cât se poate de mare, dar la sfârșitul zilei de muncă să știți că nu regretăm. Nu regretăm. Mă bucur. Văd pe mânuțele dumneavoastră, amândoi sunteți căsătoriți. Da, suntem amândoi căsătoriți. Da, cu familie. Și copil, nu? Poliția are... Și copii? Eu am un băiețel. Mulțumesc. Și poliția are mai multe linii de muncă, mai multe profile, să spunem așa. Și poliția rutieră este, să spun așa, dorită, invidiată. Mulți dintre colegi, noi discutăm cu ei și spun că n-ar putea să facă poliție rutieră. Mie, de exemplu, personal... Sunteți în mijlocul oamenilor, în stradă. Da, asta mi-a plăcut întotdeauna și când m-am înscris la examen pentru a intra la școala de poliție, cu gândul ăsta, asta am visat, să ajung polițist rutier. Pentru că bănuiesc că v-au plăcut și mașinile, nu? N-am întâlnit un om care lucrează la rutiere dacă nu-i place motocicleta, nu-i place mașina, nu? Până la urmă asta e lucrăm cu oamenii și cu vehiculele care ne înconjoară în traficul rutier. N-ai cum să-ți faci o meserie în care ți-e inclusă un anumit obiect și să spui că nu-ți place. Îți place la modul la care trebuie să te utilizezi, să te folosești de el, dar nu mai mult, să abuzezi. Pentru că poate înainte mașina era un lux. În ziua de astăzi trebuie să recunoaștem că un autovehicul este un mijloc uzual și un mijloc cu care trebuie să-ți desfășori activitățile, indiferent unde te deplasezi. Care sunt mai atente la volan? Femeile sau bărbații? Cine sunt mai să știți că meticuloase sunt femeile, mai nu? puține evenimente rutiere am avut din partea conducătoarelor auto. Se spune că femeile sunt mai preventive, au mai multă grijă așa ca participant la trafic, dar nu am făcut niciodată o evidență sau o statistică dacă mai multe evenimente rutiere au fost din partea femeilor sau a bărbaților și pe cauze generatoare. Nu. Ca și conducători auto implicați în accidente, cred totuși că bărbații sunt, bine, sunt și mai mulți posesori bărbați bineînțeles. Permise de conducere. Ca și procent, dar femeile, într-adevăr, sunt mai cu grijă la volan, conduc mai cu grijă. Știți, ca participant în trafic, aștept cu mare drag ziua de 1 martie și de 1 martie, când vă vedeam atât de sensibil pe stradă, împărțind flori la participanți în trafic, la participante. Ați avut o astfel de, cred că e tradiție la Onești și... Dacă îmi permiteți, trebuie înțeles că și noi, chiar dacă suntem polițiști, suntem oameni. Păi da. Așa cum ne apreciem soțiile și iubitele, mamele, iubitele, în același măsură apreciem toate femeile care ne înconjoară și trebuie să înțelegem că tot ceea ce e frumos în jurul nostru și nu neapărat ne referim la femei, tot ceea ce e frumos trebuie apreciat și de noi. Sigur. Pentru că suntem totuși oameni. Da. Este o tradiție la poliție Onești și chiar la nivelul Serviciului Poliției Rutiere Bacău, de 8 martie, conducătoarele auto își amintesc cele care s-au întâlnit în ziua respectivă cu polițiștii pe stradă,
Când au fost amendate cu flori. Da, au fost amendate cu flori. Da. Chiar și anul trecut. Eu țin minte când ați introdus, aici eram la Oneș, când ați introdus prima dată, era așa o chestie stranie, știți, ciudată, cum un polițist oprește mașina, dă garoafa sau dă frezi